aici și bătăia cu din. Nu vreau să rănesc, am mâinile groase și... Trageți muciugul ăsta. Nu, stai eu. Numai gata? Da. S-a agățat cu apă. Dați-vă și mult. Bagă să-mi cântăresc. L-ai filmat? Da, da. Da. David. Pe baltă. Nu, așa aproape. 2 kg 330. Își duci cu ținut șeful? Da, da, nu mă place. Mai repede ca la 11:30 plecăm. Dar merge în continuare până s-o opri. Ia ceva acolo, că eu nu l-ai nimic. Tu l-ai prins? Tu l-ai prins? Aha. Ok.